Am primit foarte multe întrebări în ultima vreme despre legătura dintre alimentație și cancerul la sân. Atât de la persoane care erau interesate din punct de vedere al prevenției, deci persoane sănătoase, cât și de la persoane care tocmai ce fuseseră diagnosticate cu cancer la sân și urmau să înceapă tratamentul, sau persoane care terminaseră tratamentul pentru cancer mamar. Și am zis că ar fi un foarte bun moment să discutăm despre acest subiect. Dar înainte să intrăm în partea aceasta de alimentație și de stil de viață și legătura dintre ele și cancerul la sân, aș vrea întâi să înțelegem ce înseamnă factori de risc și care sunt aceștia. Factorii de risc, deci toate lucrurile puse împreună care ar putea să ducă la apariția cancerului, sunt de două feluri. Avem factori de risc nemodificabili. Aceștia sunt factorii de risc pe care noi nu-i putem controla, nu putem să-i schimbăm. Și avem și factori de risc modificabili, aceia asupra cărora putem să avem influență. Motivul pentru care vreau să știm lucrul acesta este ca să înțelegem că nu doar alimentația și nu doar stilul de viață sunt importante în apariția cancerului. Factorii nemodificabili sunt diferiți în funcție de tipul de cancer despre care discutăm. În cazul cancerului de sân, cel mai important factor nemodificabil și cel mai important factor în general este sexul feminin. Cred că este evident pentru toată lumea că șansele să faci cancer la sân sunt mult mai mari dacă ești femeie decât dacă ești bărbat. Un alt factor nemodificabil important este vârsta. Cu cât înaintăm în vârstă și cu cât trăim mai mult, cu atât sunt șanse mai mari să facem cancer, inclusiv cancer la sân. Tot foarte important este și istoricul familial și bagajul nostru genetic. Adică cu cât sunt mai multe persoane în familia noastră care au avut cancer și în mod specific cancer la sân, cu atât cresc șansele noastre de a avea acest tip de cancer. Tot din categoria factorilor nemodificabili, fac parte și momentul în care ne-a venit ciclu și momentul în care am intrat la menopauză. Cu cât perioada aceasta este mai lungă, deci cu cât ne-a venit ciclul mai devreme și am intrat la menopauză mai târziu, deci cu cât hormonii au avut o mai mare influență asupra vieții noastre, cu atât șansele de apariție a cancerului la sân sunt mai mari. Bun, toți acești factori sunt foarte importanți, dar din păcate nu avem cum să-i schimbăm. De aceea ne interesează și de obicei discutăm doar despre factorii modificabili. Aici intrând stilul de viață care conține alimentația, activitatea fizică, somnul, pentru că acestea sunt zonele în care putem să îmbunătățim, putem să optimizăm cum facem lucrurile. Ok. Și ne interesează să discutăm pe momente. Odată să discutăm despre alimentație și stil de viață din perspectiva prevenției, apoi ce se întâmplă dacă de fapt suntem în timpul unui tratament pentru cancer la sân și cum putem să creștem șansele sănătății pe termen lung după terminarea tratamentului. Când vine vorba de prevenție, sunt câțiva factori de risc care țin de stilul de viață pe care îi știm foarte bine și sunt un pic diferiți în premenopauză față de postmenopauză. În premenopauză, factorii despre care avem cel mai mare nivel de dovadă că ar crește riscul de cancer este consumul de alcool. Și aici intră inclusiv consumul ocazional, adică 1-2 pahare pe săptămână. Deci nu trebuie neapărat să fim niște băutori înrăiți. Lipsa activității fizice este o problemă, deci cu cât facem mai multă activitate fizică, cu atât scade riscul de apariție a cancerului la sân. Un lucru care e diferit între premenopauză și postmenopauză este greutatea noastră corporală. În premenopauză, kilogramele în plus nu reprezintă un factor de risc, se pare că ar avea chiar un ușor rol protector. În schimb, odată ce intrăm în postmenopauză, factorii deja discutați, deci consumul de alcool și prezența sau absența activității fizice rămân la fel, dar riscul legat de greutate este diferit. În postmenopauză, greutatea crescută, supraponderea, obezitatea cresc riscul apariției cancerului mamar și distribuția greutății. Dacă kilogramele noastre sunt la nivelul abdomenului, deci avem
mai mult țesut adipos la nivelul burții este un factor de risc mai mare decât dacă, nu știu, avem coapsele mai groase. Bun. Și ajungem la partea despre care, de fapt, primesc cele mai multe întrebări și anume factorii alimentari, anumite alimente în sine. Aici discuția este mai complicată, pentru că este foarte, foarte greu să știm exact ce face mărul și ce face para. Studiile legate de alimente, de mâncare, sunt notoriu de greu făcute, pentru că presupune să urmărești foarte mulți oameni, zeci de mii de oameni, pe perioadă foarte lungă, adică 10, 20, 30 de ani, lucru care e greu de făcut, presupune foarte mulți bani și sunt foarte multe șanse ca ceva să nu iasă bine, având în vedere cât de lungi sunt ele. Însă, chiar dacă este dificil să facem genul acesta de studii, avem totuși suficiente informații încât să știm care alimente au cel puțin posibilitatea de a avea rol protector când vine vorba de cancerul de sân. Dar înainte să le enumerez, aș vrea să subliniez că doar pentru că un aliment are potențialul acesta de a oferi protecție, nu înseamnă că trebuie să-l consum în mod obsesiv, să încep să-l storc, să fac sucuri și să mănânc zeci de porții pe zi din alimentul respectiv. Nu. Înseamnă doar că este bine să le știu și să am grijă de-a lungul săptămânii să mă întâlnesc cu câte o porție pe zi din alimentul respectiv, deci într-un mod echilibrat. Bun. Și care sunt aceste alimente despre care avem suficiente informații că ar merita să ne străduim să intre în alimentația noastră? Avem pe primul loc familia de crucifere. Okay? Familia care conține varza albă, varza roșie, brocoli, conopidă, gulie, ridichi, varză de Bruxelles, varză kale. Avem familia de aliacee cu diferitele tipuri de ceapă, praz, usturoi. Avem apoi merele. Banale, ieftine, le găsim tot timpul anului. Alimentele de culoare galben-portocalie, deci alimentele cu conținut crescut de carotenoizi, aici intrând morcovii, cartoful dulce și o grămadă de altele. Avem fructele de pădure, mai ales căpșunii, smeura, murele, afinele. Și chiar vreau să subliniez această idee, faptul că diferite fructe și legume care se găsesc chiar în țara noastră sunt foarte utile și nu este nevoie să apelăm la tot felul de fructe și legume aduse din, nu știu, Asia, Africa, eventual pasteurizate, conservate și aduse pe vapor timp de 3 luni. Nu știu de ce sunt foarte la modă în ultima vreme. Bun. Continuând lista noastră. Frunzele verzi. Iar de mare importanță, că vorbim de salată, de leurdă, de măcriș, de rucola, urzici și orice altă formă de frunze verzi. De asemenea, nucile, semințele de in, dar măcinate. De ce măcinate? Pentru că altfel sunt foarte mici și tari și sunt greu de digerat. Însă, având în vedere că sunt semințe, dacă vreți să vă măcinați o cantitate un pic mai mare, eu cel puțin așa fac, că nu am timp tot timpul să fac lucrul ăsta, ca să le păstrați pe termen mai lung, odată ce le-ați măcinat, puneți-le într-un borcan cu capac și țineți-le la frigider ca să nu se oxideze. Un alt aliment care, cu toate că a fost multă vreme foarte controversat, are de fapt posibile beneficii, este soia. Și aici mă refer la produsele integrale de soia, boabe, păstăi, laptele de soia și tofu. Și dacă sunteți curioși să aflați mai mult despre subiectul soia și cancer mamar, am un material întreg făcut pe acest subiect. Și nu în ultimul rând, sunt și lucruri pe care putem să le bem, cum ar fi ceaiul verde, care vine cu foarte multe beneficii. Și de asemenea avem și condimentele. Condimentele care nu doar că oferă gusturi interesante, dar vin și cu beneficii pentru sănătate. Și aici vorbim de lucruri absolut simple, cum ar fi pătrunjelul, mărarul, rozmarinul, oregano, dar putem să discutăm și despre lucruri așa un pic mai exotice, cum ar fi turmericul sau curcuma. Și nu în ultimul rând, am uitat să menționez ciupercile. Iar când vorbesc despre ciuperci,
Mă refer în primul rând la cele mai banale, ieftine și ușor de găsit ciuperci, anume ciupercile champignon. Și din nou, nu știu de ce sunt foarte la modă tot felul de shiitake, maitake și alte ciuperci venite din țări străine, când putem să avem la îndemână variante foarte ieftine și ușor de găsit și de gătit. Deci astea ar fi lucrurile care țin de stilul de viață atunci când discutăm de prevenție. Bun, dar cum stau lucrurile dacă vorbim de cineva care deja a fost diagnosticat cu cancer mamar și urmează să înceapă tratamentul oncologic? Bun, în timpul tratamentului oncologic, mai ales perioada de chimioterapie, este o perioadă foarte specială. Niciodată nu putem să știm înainte cum o să ne simțim. Este o perioadă în care poate să ne fie greață, să avem vărsături, să avem probleme cu constipație, cu diaree, tot felul de probleme. E posibil să scădem în greutate, lucru pe care nu ni-l dorim, deci cel puțin nu kilograme multe, în timpul chimioterapiei. Deci perioada de chimioterapie este o perioadă în care vrem să fim în formă, să rezistăm la tratament. Și atunci, în perioada aceasta, încercăm să mâncăm ce putem. Dacă avem zile proaste, în care mirosurile ne deranjează, gusturile nu sunt ok, nu avem poftă de mâncare, pur și simplu în zilele acelea putem să alegem orice simțim că putem să mâncăm. Dar trebuie să fim un pic atenți pentru că tratamentul de chimioterapie în cancerul la sân e un pic diferit de ceea ce se întâmplă în alte cancere. Procent semnificativ din femeile care fac tratament pentru cancerul la sân, de fapt, iau în greutate și nu slăbesc, cum se întâmplă la alte cancere. Sigur, perioada de tratament oncologic nu este o perioadă de ținut diete, dar merită să fim un pic atenți și să nu creștem foarte mult în greutate în această perioadă. Nu de alta, dar va fi foarte greu ulterior să dăm jos acele kilograme și știm sigur că trebuie să le dăm jos. Perioada de tratament oncologic este una care de obicei induce și menopauza. Bun, dacă nu eram deja la menopauză, vom fi în urma inițierii tratamentului oncologic și în funcție de ce fel de tip de cancer la sân avem, există probabilitatea să facem și tratament hormonal la lung, și dacă ne apropiam de vârsta de menopauză, să trecem direct din tratamentul care a indus menopauza în menopauza normală datorată vârstei. Și astfel ajungem la discuția despre alimentație și stilul de viață după ce am terminat tratamentul pentru cancer la sân. Bun. Ce trebuie să fim atenți? Kilogramele. Greutatea în plus reprezintă un factor de risc pentru reapariția bolii pe termen lung. Asta nu înseamnă că trebuie să sărim în vreo dietă ciudată în care să slăbim 10 kg în 2 săptămâni, ci înseamnă că trebuie să fim atenți ce stil de a mânca avem și să îmbunătățim lucrurile astfel încât treptat să scădem în greutate. Dar această scădere să se bazeze pe țesutul nostru adipos, deci să dispară din grăsimea noastră și nu din masa musculară. Păstrarea masei musculare, cu cât înaintăm în vârstă, mai ales odată ce am intrat la menopauză, este foarte, foarte importantă. Și atât tratamentul hormonal pentru cancerul la sân, cât și menopauza în sine, reprezintă factori de risc pentru apariția osteoporozei. Osteoporoza fiind boala care afectează densitatea oaselor noastre și care ne predispune mult mai mult la fracturi. Iar noi, femeile, suntem clar mult mai predispuse la osteoporoză decât bărbații. Așa că odată ce intrăm la menopauză, fie că se întâmplă în urma tratamentului oncologic sau în mod natural, ne interesează activitatea fizică care ne ajută să ne păstrăm masa musculară. Și dacă avem nevoie să slăbim, să facem lucrul acesta, dar cu păstrarea musculaturii noastre. Aș zice că, din păcate, România este o țară în care foarte mult activitatea fizică este legată de ideea de frumusețe, de a slăbi și foarte des întâlnită numai la persoanele tinere. Dar, din punct de vedere al sănătății noastre, cu cât înaintăm în vârstă și mai ales odată ce intrăm la menopauză, activitatea fizică ar trebui să existe în viața noastră. Și nu din punctul acesta de vedere estetic, dacă îmi vine sau nu vine vreo fustă sau vreo rochie, ci pur și simplu din perspectiva sănătății în general, dar și pentru că știm că activitatea fizică este un factor de prognostic pozitiv, independent de ceilalți factori.
Ce vrea să însemne asta? Activitatea fizică crește supraviețuirea după terminarea tratamentului pentru cancer la sân. Din punct de vedere al alimentației, odată ce nu mai suntem în timpul unui tratament oncologic, ceea ce am discutat legat de alimentele din prevenție rămâne valabil și pentru alimentația după terminarea tratamentului. În concluzie, ne mișcăm, încercăm să nu ne îngrășăm, ne păstrăm masa musculară și avem grijă ce alimente alegem. Acesta a fost materialul nostru pentru astăzi. Lăsați-mi părerea voastră în comentarii, întotdeauna sunt foarte curioasă să aud feedback-ul vostru și dacă știți și alte persoane care ar avea nevoie de aceste informații, distribuiți materialul mai departe.